A început evenimentul de galaxie. Da, și nu știu ce să facem. Dar hai să mergem pe aici! O să Stai deschid pic. Lucky Block tău. Nu, Lucky Block-ul e a meu. Te rog. Nu, e a meu Lucky Block. Mai sunt încă 7 minute, te rog. Nu! Ce faci? Pleacă de aici. Gata, te închid ca prieten aici. Gata. Sunt fratele tău. Nu mai ești? Haide! Sami e regele nostru! Sami e regele nostru! Sami e regele nostru! Sami e regele nostru! Ai spus asta de 1000 de ori. Na, nu o să fac asta. Ce o să fac este ca să spun avocatini, antilopini, bananita, dolfinita, tripitropi, sigma boy, tripitropi, lirili, larila, zvina bombardino. De ce cânt așa prostie? Ta sahur. Ce mai avem aici? Flura. Ia, trulicina. Bă, frate, nu e nimic ca bun. Ce a picat este doar un Lucky Block. Bă, următorul event începe peste 2 ore. Și acum eventul durează 9 minute. Ore? Mamă. 2 minute. Până 2 ore până începe eventul nou. Și nu o să meargă nimica. Dar tu de ce nu colectăm de ăștia de galaxie? Iau pe Flura. Iubini Pizzanini. Nu l-ai luat. Ha, mă. Mă, nu l-ai luat pe Fluri. Nu trebuie pe Flubi-Pluba. O, tata. Talpa di ferro. Puțin, Talpa, Fidero. Știi ceva? Dacă e un din dung de galaxie, chiar e foarte legendar. Eu vreau pe Spioniro, nu pe prostiuța asta. Spioniro e secret. Spioniro? E secretă. Spioniro e normal. E o mitică. Spioniro nu e mitică. Dacă vei Ia, unde mergem? Puneți în comentarii. Pe unde mergem acum? În față și în... Răspunsul era în spate și în față. Damasă. Dar, hai. Tum, sahur, gangster puterea. Bă, abonați-vă acum să altfel. Seba, eu am avut un... Chiar nu? Seba, eu am avut un los Nubini Pizzanini. Am un Nubini Pizzanini de galaxie. Ce părere ai? O părere bună. Mamă, și abonați, voi ați uitat. Am un cavalul virtuos, un cocofanto, un Rhino Tosterino și un Pacrama Matmat și un Rhino Tosterino. Pentru mine, adică a fost un cadou, dar na, plac Nubini Pizzanini. Un cadou de la mine, el mi-a dat asta. El mi-a dat un cadou, mi-a dat un udidididun care le pun la combinații. Îi gata! Pipi Watermelon! Bă, pișă pe watermelonul tău. Vină burbalonii luli. Burbalonii tu ești. Bă, mi-a venit o idee chiar. Cum ar fi ca să iau pe cavalul virtuoso și eu să iau pe Cocofanto? Eu îi pun pe cei mai buni ai mei la combinații. Acum pun un Cocofanto. Ia ce șanse am. Mamă, un Tobi și un Tucano Banano. Îl iau. Nu. Îl iau pe Pacra Mat. Pe care mi-a dat cadou. Îmi pare rău, Pamacra Mat. Îmi pare rău, tu trebuie să te duci. Mă întreb ce e aici. Ai închis. Eu mi-am pus creionul la combinații. Ok, eu să-l iau pe Rhino. Bă, nu poate pica Bayroduri bune. Nu. Ia, ce pot să am? Pot să am Tobi. Cum ar fi ca să o scot pe Rhino Tosterino și pe cavalul virtuos? Oare ce voi primi cu doar două astea? Da, Agari la Palini? 5% la Agari la Palini?
Mamă, 5% pentru din ăla. Te-am sugerat să nu riști. Nu riști, vorba mea, nu riști, nu câștigi. Spune că dispare în 2 zile, deci nu risc asta încă. 2 zile nu mai risc niciodată. Dar plus, abonați! Dați like ca acest salamină penguină să nu vină la voi acasă și ca să vă urmărească la 3 AM de fiecare dată când bei apă. Și ca el, dacă te abonezi sau dai like, și o să fii ca Avocadino, Gufo, o să mergi în Dumnezeu. Și o să vezi cât de bun e. Să vă meneți. Cum așa a mers tatăl strict. Tatăl știa, deci avem un cadou mare pentru voi. Noi, să știți un lucru, casa președintelui de pe Minecraft se construiește. E gata mâine, după ora 12. Mâine, după ora 12, vom începe să facem un videoclip. Da, asta este foarte adevărat. Oricum, vizionări, dați și voi comentarii la ce părere ai la baza mea și la baza fratelui meu. Uite ce are. Are un TTT Sahur, un pac ramat, un udin ce am dat cadou. Acum ce avem aici sus este un bombardilo crocodilo. Și eu vreau ca să am pe Los Bombardinos. Numai că e cam mult pentru Los Bombardinos. Eu vreau ca să fie un Los Cavalul Virtuoso, da. Los Cavalul Virtuosos. Veniți. Eu mă duc să văd cât de mult timp mai are acest Lucky Block. Îi gat. Mai are 27 de secunde. Bă, frate, să vii. Ia. Ce va pica? Stai, hai să vedem. Stay tuned to find out. Ia, 2000, dacă îi dau sell primesc. Hai că dau sell. Am glumit. Nu da. 3, 2, 6, 4, 5, 3, 2, 1. Deschide-l. Nu vreau sell. Deschidere. Pe ce o primesc? Pe cine o primesc? Pe Spioniro! Spioniro gălăbiră. Mamă. Hai, vino. Poți să-mi dai pentru index? Ok, dar pentru index, altfel îți stai bilele și nu o să mai participi în videoclipuri. De când mi-l... Acum a zis că e asta. Buc. Spioniro, Golubiro. Acum e a meu. Ai la index. Spioniro Golubiro. Mamă! Spioniro Golubiro. Hai aici. Hai să facem iar viitorul ăla. Salut, Spioniro Golubiro. Sami e regele nostru. Taci din gură că nu merge. Ai și doar un burbalon în lui Loli. Ăsta este doar aproape începutul. Mai avem încă 2 minute până când se termină videoclipul. Mamă. Bandito Bobrito. Sami e regele nostru. Girafa celestre. A venit un girafa. Mă cac pe mine. Girafa celestre. Un girafa. O să l-am noi. Mă cac pe mine. Stai un pic ca să l-am la... Stai un pic. Eu nu pot să cred că am un... încă un robot. Stai un pic. Începe la index. Ok, și după aia va fi a meu. Prietenul meu a făcut un Curcur. Curcur! Ăla-i la index? Cred că știu deja. Vino la mine, girafa celestre. Dezgustător. Girafa celestre. Are gust de-a prostii și nimica. Frate, vrei să-ți prezint puterile mele? Uite ce... Tung Sahur. Mamă! Și uite ce am. Am era asta, la urgențe. Scuză-mă, dar poți să mai faci așa? Unde? Girafa! Mă pup! Mă cac pe mine, dacă ea și intra într-un server public,
dacă de rău ar fi. Toți veneau la mine. Mai avem încă 55 de secunde până când videoclipul se închide. Ok, frate. Asta sunt ultimele noastre. Lirilarila. Ok. Svinina bombardier. Ok. Se va termina videoclipul în foarte puțin. Deci să fii pregătit pentru finalul videoclipului. Eu ți-am sugerat să mai stăm pe videoclip. Poate pică ceva, vaca Saturno, Saturnita. După ce tu mai avem că 25 de secunde. Spune repede ultimele cuvinte. Sami e regele nostru, Sami e regele nostru, Sami e regele nostru, vă rog să ne dați ceva mai bun. Sami e regele nostru, Sami e regele nostru, dă-ne ceva mai bun. Sami e regele nostru, Sami e regele nostru, dă-ne ceva mai bun. La revedere! 3, 2, la revedere, videoclip 0!